Bună seara, prieteni dragi! Vă mulțumesc ca de fiecare dată că sunteți selectivi la Selectiv cu Dan Bucura. În această duminică avem multă treabă, prieteni dragi. Facem radiografii. Radiografia unui partid în derivă, radiografia unei guvernări nu tocmai grozavă, zic eu și nu doar eu, o spun românii care o simt pe propria piele. Radiografia a ceea ce ne așteaptă. De ce nu radiografia unei țări cu un război la granițe, cu multe lucruri care trec așa pe lângă noi, se succed, ne afectează, ne influențează viața, iar cei de la care avem mari speranțe să rezolve o parte din aceste probleme, aceste frământări ale noastre, și anume domnii de la guvernare, nu prea ne dau speranțe. Se zice că schimbarea domnilor e bucuria nebunilor. La Partidul Național Liberal tocmai s-a schimbat domnul, sau se schimbă, mă rog, e ca și rezolvată problema. Florin Câțu, Arlechinul, cum îl alint eu, va pleca de acolo. Ce va veni în loc o să vedem și o să analizăm. Ce e interesant însă este faptul că nu simțim o prosperitate care ar pica pe noi. Nu pica nici înainte, nu cred că o să pice nici după plecarea lui Florin Câțu. Pe de altă parte, cred că vă amintiți cu toții cum ne explica Florin Câțu la o moțiune, nu departe de acum vreun an de zile, cum trebuie să avem grijă că pică prosperitatea pe noi. Da? Românii sunt mai fericiți, puterea de cumpărare crește. E un discurs celebru, nu-l mai dăm astăzi, pentru că îl știți cu toții, dar eu vă mărturisesc, după acel discurs, vreo săptămână mă uitam așa pe cer când treceam pe stradă, să nu cumva să pice acea prosperitate pe mine. N-a picat și cred că nici pe dumneavoastră, dragii mei. Am decis ca toate aceste lucruri din bucătăria PNL-ului, din cea guvernării, de ce nu și despre războiul din Ucraina, să le dezbatem astăzi cu un om care a stat pe locul lui Florin Câțu, care a fost și premier al României, a condus și Partidul Național Liberal când partidul respectiv stătea, cel puțin în sondaje, mult mai bine și care în principiu s-a ocupat sub o formă sau alta o bună bucată de timp de acea prosperitate a noastră a românilor. Cât am simțit-o în perioada dânsului, asta știți mai bine voi cei de acasă și o veți analiza și în cele 50 de minute în care eu voi dezbate toate aceste lucruri cu Ludovic Orban, fost președinte PNL, actual președinte Forța Dreptei. Bună seara, domnule Orban. Bună seara, mulțumesc de invitație. Salut telespectatorii care ne urmăresc. Domnule Orban, prima întrebare la obiect, așa, e personală. Vă simțiți acum răzbunat? Aveți vreo satisfacție după ce cel care v-a schimbat, și anume Florin Câțu, este pe făraș și își face jucările și pleacă de la conducerea PNL? N-am absolut nicio satisfacție. Practic, schimbarea lui Câțu era previzibilă. Câțu nu avea nicio calitate ca să fie ales președinte al Partidului Național Liberal. Câțu a fost o sculă, o unealtă care a fost folosită de Iohannis și de nomenclatura pânălistă pentru a mă schimba pe mine și pentru a pune în practică un proiect profund nociv pentru societatea românească și antidemocratic și antiliberal, cum a fost alianța cu PSD. A venit vremea să fie schimbat, a fost executat fără proces. Totul a semănat cu o lovitură de palat, dată așa, parcă de o juntă militară. Din cauza asta am și declarat că PNL a decedat, s-a născut UME, PNL, adică Unitatea Militară. Dar ce partid e ăla în care astăzi o grupare de oameni îl aclamă pe unul, după 6 luni sau un an îl dau jos cu strigături, se pune în spatele, gruparea respectivă se spune în spatele altui personaj, îl ridică în slăvi, după aia iar îl dau pe scări în jos. Da, bineînțeles, să nu mi-a spus juntă militară? Așa, am zis că a apărut așa o lovitură dată de juntă militară și omul a fost schimbat fără somație. Deci să înțeleg că e victimă? Fără somație, fără proces. Nu este victimă, pentru că nu a avut capacitatea să se autoevalueze. El nu a înțeles că el, de fapt, a fost folosit. De altfel, eu i-am spus încă din faza ultima a campaniei electorale că în curând nu va mai fi nici prim-ministru, nu va mai fi nici președinte al Partidului Național Liberal.
Ultima oară i-am spus lucrul ăsta în ședința biroului executiv, în care Câțu a propus excluderea mea din Partidul Național Liberal și i-am spus că ăștia care acum îl susțin și votează toate propunerile lui, în curând o să-l schimbe și din prim-ministru și din funcția de președinte al PNL și s-a întâmplat lucrul respectiv. Răul cel mare nu l-a reprezentat Câțu în Partidul Național Liberal. Răul cel mare este determinat de câteva elemente profund dăunătoare. 1. PNL nu este un partid democratic care să asculte de voința cetățenilor. PNL este un partid la ordini. Un partid în care există o competiție în slugărnicia față de președintele Iohannis, care în mod neconstituțional exercită de facto funcția de șef al PNL. 2. Răul PNL este format din această nomenclatură despre care am vorbit, care este formată din foarte mulți oameni pe care nu-i vedeți în spațiu public, dar care de fapt sforăresc și care își apără propriile interese, care n-au nicio legătură cu interesul public. 3. Răul PNL este că este la ora actuală prizonier într-o coaliție cu PSD, în care este la remorca PSD și în care nu are capacitatea de a putea să reprezinte electoratul liberal, clasa de mijloc. Startul, fiindcă am o bucată specială dedicată Puteți să mă întrerupeți oricând vi se pare că răspund mai mult. Asta vă spun, că furați startul, avem o bucată specială dedicată acestei coaliții firești sau nefirești, cum îi spun unii PNL. Deci, pe scurt, nu se va întâmpla nimic bun în Partidul Național Liberal. Eu vreau să ne întoarcem la huntă, pentru că m-ați surprins cu termenul ăsta. Și vreau să discutăm de această huntă în prima parte a emisiunii. De ce spun asta? Pentru că o parte din această huntă a fost cumva adusă pe scena politică mare și de către dumneavoastră în perioada cât erați președintele PNL-ului. Și am să explic ce vreau să spun cu asta. V-am urmărit în ultima vreme declarațiile și am înțeles de la dumneavoastră următorul mesaj, că cel puțin 2 persoane v-au fost date la impuse atunci când ați făcut listele, inclusiv pentru parlamentari. L-ați nominalizat pe actualul ministru al Justiției, Cătălin Predoiu, și l-ați nominalizat pe actualul premier al României, Nicolae Ciucă. Dincolo de aceste 2 persoane, de care, repet, asta spuneți că v-au venit la impuse, eu vă pot da cel puțin alte 5, 6, 7 exemple de oameni pe care noi, opinia publică, nu-i cunoșteam, dar pe care dumneavoastră i-ați făcut mari în politica mare și care acum sunt, zic eu, parte din ceea ce dumneavoastră caracterizați ca fiind huntă. Haideți să vi și spun ca să înțeleagă telespectatorii despre ce vorbim. Monica Anisie, fostul ministru al Pepsiglas, pentru cei care o cunosc. Pavel Popescu, președinte la organizația Sector 4. Cristian Băcanu a fost la Sectorul 5. Eugen Pârvulescu, de la Telorman. Costel Alexe, de la Iași. Liviu Voiculescu, Olt. Să mai continui, sunt mulți. Sunt oameni pe care noi nu-i cunoscusem în politica mare până nu a venit Ludovic Orban, președinte la PNL. Nu e adevărat. Ei erau în funcții de conducere, cu excepția lui Pavel Popescu, care nu avea funcție de conducere și care era deputat, Monica Anisie, deputat de Timiș. Depinde ce înseamnă funcții de conducere. Monica Anisie a avut de-a lungul, să spun, activității sale poziții importante. Inspector școlar general, secretar de stat la Ministerul Educației. A fost ministru într-o conjunctură. Oamenii ăștia, ca să închei eu și să vă dau cuvântul ca să explicați, au apărut cumva aduși pe scena mare de dumneavoastră în echipa dumneavoastră. Nu este adevărat. Așa au apărut. Liviu Voiculescu a fost ales președinte după decesul președintelui PNL. În mandatul dumneavoastră de președinte. În mandatul meu de președinte, dar nu cu sprijinul meu. În ceea ce îl privește pe Pârvulescu, Pârvulescu a fost ales președinte în 2017 și Pârvulescu n-a făcut parte dintre oamenii pe care eu i-am susținut și pe oamenii pe care eu i-am promovat. Nu mi-l băgați mie deci pe Pârvulescu. Cumva că în perioada nu mi-l băgați mie pe Pârvulescu. Lucrurile nu erau așa la cheremă organizației. Eu am fost un președinte democrat. Eu am fost un președinte care a lăsat membrii Partidului Național Liberal să-și exprime voința în alegerile la nivel județean, să-și exprime voința liber. Eu n-am impus pe nimeni în
vreo funcție de președinte și nu am demis personal pe aproape nimeni, decât în urma unor rezultate slabe și au prezentat demisiile niște președinți de filiale care au avut rezultate slabe. Și mai este un personaj pe care tot în mandatul dumneavoastră l-am văzut crescând așa ca, eu știu, făt frumos, și anume Florin Vasilică Câțu. Dintr-un umil senator a fost șef de grup, ministru de finanțe, pentru că apoi să vedem premierul României. Domnul Bucura, aproape toți membrii importanți ai Partidului Național Liberal au crescut în mandatul meu. De ce? Pentru că i-am luat partidul de la 16-17% în opoziție, demoralizat, fără niciun fel de voință și încredere în capacitatea de a câștiga alegerile. Am condus partidul spre victorii, am câștigat alegeri parlamentare, locale, prezidențiale. Parlamentare nu le-am câștigat, nu vreau să intru acum în detalii de ce, și am dus partidul la guvernare. Prima oară am dărâmat guvernul PSD, mult hulitul guvern PSD condus de Viorica Dăncilă, și am dus partidul la guvernare, iar după alegeri am format o coaliție de guvernare, de centru-dreapta, care a permis Partidului Național Liberal să guverneze, să promoveze în funcții importante foarte mulți membri ai Partidului Național Liberal. În promovările care le-am făcut, s-au făcut practic promovări în tot Partidul Național Liberal. Nu-i vedeți numai pe unii și nu-i vedeți pe ceilalți. Bun, și acum dacă Florin Câțu nu mai este acolo, de exemplu, în privința lui Ciucă, dacă ați vorbit de Ciucă, Ciucă a fost ministrul apărării în guvernul meu. Ministrul apărării, unde a fost un ministru bun, după aprecierea mea. Eu, în schimb, nu l-am susținut pe Ciucă ca să fie premier. Știți foarte clar că după ce mi-am dat demisia pe 7 decembrie, Iohannis l-a pus premier interimar pe Ciucă, încă de atunci, și timp de aproape o săptămână s-a zvonit că propunerea de premier din partea Partidului Național Liberal va fi Nicolae Ion Ciucă, iar eu nu am acceptat o asemenea soluție. Bun, având în vedere această democrație pe care ați creat-o la vremea aia și având și plecarea lui Câțu ca o certitudine, vedeți vreo posibilitate de reîntoarcere a lui Ludovic Orban în echipa PNL-ului pe care a creat-o, cum așa spuneți? V-am spus, PNL a mărit. PNL astăzi este PSD 2. Oricine vrea să susțină PNL, de fapt nu face altceva decât să susțină PSD, să susțină o coaliție pe termen lung cu PSD, un candidat la prezidențiale din partea PSD, deci un proiect nedemocratic care nu are nicio legătură cu clasa de mijloc, cu electoratul dinamic. Deci excludeți o întoarcere a noastră sub nicio altă formulă. Eu am început construcția absolut necesară a unei formațiuni politice de centru-dreapta în România, pentru că astăzi nu mai există nicio formațiune de dreapta care să reprezinte publicul liberal-conservator și care să aibă capacitatea să creeze o alternativă la guvernare față de cacealmaua asta și alianța asta toxică împotriva naturii între PSD și un fel de reunire a fostului FSN. Există un episod pe care s-a pus așa Batista pe țambal, cum spun românii, și știindu-vă un om sincer, o să vă rog să facem un exercițiu de sinceritate și să explicăm românilor, dacă vreți și știți, ce a fost cu acel episod. În pandemie, după căderea guvernului Orban 1, Florin Câțu a fost la un pas să devină premierul României. La un pas în sensul în care PSD-știi îl alergau prin Parlament să-l voteze și în ziua votului, cu câteva zeci de minute înainte, Florin Câțu a fugit de la acel vot. Fuga lui Florin Câțu de la acel vot a fost un avantaj pentru dumneavoastră, ceea ce a urmat știe toată lumea. Câțu a fugit, s-a retras, președintele Iohannis v-a repropus pe dumneavoastră și a apărut guvernul Orban 2, deci ați fost din nou prim-ministrul României. Ce s-a ascuns în spatele acestei fugi a lui Florin Câțu, de pe margine, dumneavoastră fiind văzut la vremea respectivă ca beneficiarul acestei retrageri de ultimul moment? Nu s-a ascuns nimic, totul a fost public. Bun. Public ce s-a spus? Noi am anunțat că strategia noastră este de provocarea alegerilor anticipate. Acesta a fost obiectivul imediat după dărâmarea guvernului Dăncilă. Guvernul, odată investit, l-am prezentat ca un guvern de tranziție și obiectivul nostru era acela de a provoca alegeri anticipate. Pentru a putea provoca alegeri anticipate,
anticipate, era nevoie să cadă guvernul și să fie 2 investiri de guvern care să fie respinse de Parlament. Noi eram în procedura de alegeri anticipate după ce ne-am angajat răspunderea pe alegerea primarilor în 2 tururi. S-a depus o moțiune de cenzură de PSD care nu era de acord cu alegerea primarilor în 2 tururi, care a fost votată și de UDMR. Și din cauza asta a căzut guvernul pe care l-am condus în procedura de angajare a răspunderii. Retragerea lui Câțu, care s-a făcut în urma unei înțelegeri pe care am avut-o cu Florin Câțu, înțelegere care a existat încă din momentul desemnării, s-a datorat faptului că s-a schimbat contextul. Aduceți-vă aminte că a izbucnit pandemia și că noi nu mai putem să ne jucăm cu alegeri anticipate care ar fi presupus încă cel puțin 2 luni de instabilitate politică. Era nevoie de un guvern stabil care să poată să lupte cu pandemia. Din cauza asta Florin Câțu s-a retras pentru că Florin Câțu a fost desemnat ca prim-ministru pentru a pica. Asta a fost gândirea pentru care Florin Câțu a fost desemnat ca premier și în momentul în care ne-am dat seama că în contextul pandemic nu mai putem să ne permitem să ne jucăm cu procedura de demitere, să menținem instabilitatea politică, practic l-am retras pe Florin Câțu cu acordul lui Florin Câțu. Florin Câțu este cel care s-a retras. Orban, circulă așa o poveste urbană, să spunem, deși ea circulă în toată România, că liderii politici ai vremurilor noastre iau cam în tot ce fac sau în deciziile importante lumină de la partenerii americani. Cât de reală e povestea asta? Vă întreb lucrul ăsta și în contextul în care, înainte de a fi aruncat de la conducerea PNL-ului, Florin Câțu a încercat o ultimă vizită, o deplasare în Statele Unite, nu știu, o tentativă de a salvare a postului? Nu, a fost o vizită în Statele Unite pe care a efectuat-o ca președinte al Senatului. Deci de altfel, a și avut o întrevedere cu oarecum echivalentul poziției sale în statul român, respectiv cu speakerul Camerei Reprezentanților, Nancy Pelosi. Speakerul e președintele Camerei Reprezentanților în Statele Unite. Deci el a efectuat o vizită. Asta e o dovadă de neseriozitate față de partenerii noștri americani, că un președinte al Senatului a efectuat o vizită în Statele Unite ale Americii și în timp ce era în Statele Unite ale Americii, ăștia au pus la cale execuția lui, în timp ce reprezenta statul român. Deci dumneavoastră o decriptați invers, în sensul în care el a plecat la parteneri mai degrabă o lipsă de respect. Și ăștia l-au lucrat acasă. Păi, vă dați seama că omul respectiv s-a dus să reprezinte statul român, probabil a avut niște discuții, niște angajamente, niște informări și în timpul ăsta... puțin și mă face să cred că plângeți de necazul lui Câțu. Nu. Da, nouă ni s-a părut invers, că el știa că urmează un puci și a încercat prin vizita sa acolo să transmită că el are susținerea partenerilor. Nu avea absolut niciun fel de anticipare. În momentul în care a plecat, nu știa nimeni. Acum vă spun, aproape nimeni nu știa ceea ce se va întâmpla. O execuție în 24 de ore, fără somație, care până la urmă a dus la demisia lui Câțu, care a fost făcută așa, într-o regie... Dar lumina asta pe care o au politicienii de la partenerul strategic e reală, povestea asta? Mi-e greu să vă spun. Sigur, avem un parteneriat strategic cu Statele Unite ale Americii, avem foarte multe teme comune de interes, în care, evident, când ești într-o funcție publică, trebuie să te consulți cu partenerii americani pe teme care țin de NATO, de apărarea pe flancul estic, de diverse teme politico-economice, inclusiv unde avem noi interese. Că noi, de exemplu, am pledat pentru rezolvarea cât mai rapidă a situației Exxon, pentru că Neptun Deep, exploatarea de la Marea Neagră a Neptun Deep, s-a datorat faptului că Exxon a participat la procesul de explorare, după care a luat decizia să nu mai participe la exploatare. Ori pentru noi era vital să se rezolve cât mai repede problema asta care trenează de cel puțin un an jumate a vânzării acțiunilor către Romgaz sau către alți parteneri economici care să înceapă exploatarea ca să putem să începem să extragerea gazelor naturale. Adică sunt multe teme, inclusiv parteneriatul în ceea ce privește Cernavodă. Se știe foarte clar că timp de vreo 7 ani
la Cernavodă a fost un memorandum făcut cu chinezii care nu a dat niciun fel de rezultat. A fost blocată construcția reactorului 34 de la Cernavodă. Noi am luat decizia să întrerupem acest parteneriat și s-a semnat un memorandum negociat cu partenerii americani pentru realizarea reactorului 34. Domnule Orban, mai am o ultimă întrebare legată de Florin Câțu și apoi trecem la lucruri serioase, că avem lucruri grele. Nu, asta este un lucru foarte serios, să știți. Nu, la tot ce am discutat despre Câțu, îl trec într-un registru. Aici aș vrea să pun Vă rog. un punct foarte important. Avem nevoie de o colaborare foarte bună cu Statele Unite ale Americii. Și nu avem, că am făcut tot ce ne-au solicitat. Problema este ca și noi să ne reprezentăm interesele. Da, să avem și noi vize, cum au partenerii noștri din Polonia. În toate discuțiile. Să existe offset pe contractele de înzestrare, exact. Să fim sprijiniți în anumite proiecte, cum e proiectul Neptun Deep. De asemenea, vă spun, eu nu cred că este... Și cine ar fi trebuit să ceară lucrurile astea? Offset-ul, sprijinirea? Oficial ați fost și dumneavoastră într-o perioadă, oficial sunt și ăștia, oficial erau și cei înainte. Nu uitați că eu n-am avut majoritate parlamentară, pentru că altfel aș fi modificat și aș fi introdus necesitatea offset-ului inclusiv pe contractele G2G, de la guvern la guvern. De asemenea, cred că este important în perioada asta să avem totuși un ambasador al Statelor Unite ale Americii. De o lungă perioadă de timp există doar un DCM care este provizoriu. Eu cred că, ținând cont de ceea ce se întâmplă în spațiu, în zonă, este absolut necesară prezența unui ambasador. Din păcate, asta nu țin de noi, țin de modul în care partenerul strategic decide să-și organizeze lucrurile la noi. De prioritizare, mai am o mică curiozitate. Și de cererile noastre. Mai am o mică curiozitate legată de Florin Câțu și mergem la guvernare. În perioada campaniei la Congresul PNL, după ce el și-a anunțat candidatura, dumneavoastră ați făcut o declarație, zic eu, bizară, în sensul în care ați spus că exista o înțelegere ca Florin Câțu să nu se înscrie în cursă cu dumneavoastră, că v-a surprins înscrierea sa, și că exista o înțelegere, un proiect, cum vreți să-i spunem, ca Florin Câțu să meargă guvernator la Banca Națională și să nu se înscrie în competiția internă a PNL-ului. Întrebarea mea este, care e treaba până la urmă la Banca Națională a României? Se fac genul ăsta de negocieri cu cine merge și cine nu merge? Și cine conduce până la urmă banca asta? Masoneria? Serviciile secrete? Cum se poate promite în orice formulă de negociere Banca Națională, șefia Băncii Naționale unui personaj precum Florin Câțu? Banca Națională este condusă de un Consiliu de Administrație care este votat de Parlament. Așa. În general, principalul partid de guvernământ are posibilitatea să sprijine un candidat pentru funcția de guvernator al băncii. Deci Câțu... Deci exista posibilitatea ca PNL să susțină un candidat pentru funcția de guvernator al BNR. Înțelegerea care am avut-o cu Câțu a fost aceea că el nu va candida, că se va duce prim vicepreședinte pe zona economică și că suntem într-un parteneriat. Asta a fost o înțelegere pe care am avut-o în... O înțelegere ca multe altele nerespectată în politica mioritică. Dar știți cum e aici? Vedeți? Practic, Partidul Național Liberal a avut doi candidați la prim-ministru după alegeri. Subsemnatul și cu Florin Câțu. Aici lumea omite să spună că Partidul Național Liberal, când și-a flexibilizat mandatul în Birou Politic Național, s-a dus cu două variante de premier. Ludovic Orban sau Florin Câțu. Cei care au decis ca Florin Câțu să fie premier au fost cei de la USR, care l-au preferat pe Florin Câțu și după aia zbierau acceptat. Culmea este, ca să vedeți cum se întorc toate în viață, culmea este că cei care l-au preferat pe Câțu au fost de fapt victimele deciziilor lui Florin Câțu. Până la urmă, Florin Câțu a fost cel care a rupt coaliția prin deciziile pe care le-a luat și tot Florin Câțu, ca președinte al PNL, a fost cel care a impus alianța cu PSD-ul. Haideți să întoarcem tot în privința lui Florin Câțu. Deci Florin Câțu, împotriva unei înțelegeri cu mine, care, hai să fim cinstiți, eu față de Florin m-am purtat mai mult decât onorabil. L-am sprijinit în multe poziții importante și cât timp a existat o înțelegere între mine și Florin Câțu ca premier, lucrurile au funcționat. În momentul în care Florin Câțu a hotărât că vrea să fie președintele PNL,
Acum nu știu dacă el a hotărât sau Iohannis i-a spus, du-te și noi și ne-am pus candidează. încrederea în Florin Câțu și ce am cules am văzut cu toții. Și acum uitați-vă Florin Câțu, care este cel care a pactizat la această mizerie care s-a întâmplat începând cu data de 1 iunie până în 27 septembrie, care a fost practic cea mai urâtă perioadă din istoria Partidului Național Liberal. Un asemenea congres, cred că niciun alt partid n-a avut, în care oamenii să nu fie lăsați să voteze liber, să fie controlați. Am promis telespectatorilor că l-am abandonat pe Câțu. Nu vreau să ne monopolizeze emisiunea, că avem multe de discutat. Ați spus mai devreme că alianța PNL-PSD e toxică, nu e una bună pentru români. Bun, întrebarea mea e atunci, ce alternativă ar fi avut în logica de acum 6 luni președintele Iohannis, cu actuala formulă din Parlament, pentru a face cumva o majoritate și un echilibru politic? Aceeași coaliție majoritară care a fost formată după alegerile parlamentare. Și anume cu USR-ul. O coaliție de centru-dreapta care avea un program de guvernare care fusese negociat. Era un program de dezvoltare, de modernizare, de digitalizare, de creșterea calității serviciilor, adică aveam foarte multe reforme, un program de reformă care a fost abandonat complet în momentul de față. Bun, dacă erați dumneavoastră noul președinte PNL la Congres, refăceați alianța cu USR+? 100%. Asta a și fost angajamentul meu. Bun, atunci urmează să vă întreb cât se poate de simplu. Administrația USR, acolo unde ea a avut posibilitatea să existe, și anume sectorul 1, sectorul 2, Timișoara, Brașov, această administrație nu a performat, ba chiar a dezamăgit românii. De ce credeți că a dus USR-ul la guvernare și dându-le acele ministere pe care le-au avut, ar fi performat aceiași oameni sau oameni din aceeași formulă politică? Acum nu faceți comparație între niște oameni care au fost aleși în funcțiile de primar cu ceea ce înseamnă formarea unei coaliții de guvernare. Aceiași experți pe care partidul respectiv nu i-a vândut nouă românilor, nu? Domnul Bucura, o alianță o faci cu partidele care sunt cele mai apropiate de programul tău și cu care poți să faci, să elaborezi, să adopți un program de guvernare care să răspundă așteptărilor oamenilor care te-au votat. Oamenii care au votat Partidul Național Liberal au votat în primul rând nu PSD. Asta a fost, aduceți-vi la aminte pe Iohannis, care mi-a trolat toată campania, a atacat PSD de dimineață până seara. În cele mai dure și radicale, cum să spun, discursuri pe care le-a luat. În primul rând, fără PSD, în al doilea rând să fie un program de susținere a investițiilor publice și private, un program de modernizare, un program de atragere a investițiilor private, un program de dinamizare a economiei, de creșterea calității serviciilor publice, program de reformă extrem de solid, care să fie bazat în mare parte și pe resursele pe care le putem accesa de la nivel european, fie din bugetul Uniunii Europene 2021-2027, PNRR, Fondul de Modernizare, Just Transition Fund și așa mai departe. Ori în locul ăsta, practic ce s-a pus? S-a pus o alianță contra naturii, în care, în mod evident, nu poate să fie coerentă, pentru că unele lucruri au promis PSD-știi alegătorilor lor, alte lucruri au promis peneliștii alegătorilor lor. Nu poate să fie împăcate și capra și varza. Nu vedeți că acest guvern n-are cap, n-are coadă, n-are busolă. Și în actuala formulă este o devălmășie și o lipsă de autoritate. Ar trebui să avem alegeri anticipate? Pare să nu se mai poate face altă formulă, ori rămân ăștia de regulă, se fac alegeri anticipate atunci când nu se poate forma un guvern care să fie într-adevăr coerent. Acest guvern va funcționa pentru că are o majoritate de 70%. Păi da, dar nu e coerent. În Parlament. Va guverna, în schimb, prost. Pentru că nu poate să guverneze bine o structură politică care e o struțocămilă în care electorii care au votat cu un partid sunt diferiți de electorii care au votat cu celălalt partid, au așteptări total diferite și este foarte dificil să generezi un program coerent care să răspundă problemelor cu care se confruntă România, care, slavă Domnului, sunt foarte multe și deja se vede că guvernul nu are capacitatea de a da răspunsuri potrivite. Se vorbește inclusiv de o formulă electorală peste 2 ani de zile în care PNL va candida pe aceeași listă cu PSD-ul. Eu spun și am mai spus lucrul ăsta.
Iohannis a decis în mod mișelește, fără să-mi spună nimic, să mă îndepărteze prin toate armele aflate la dispoziția sa din funcția de președinte al Partidului Național Liberal, pentru că a planificat această alianță cu PSD, iar scopul acestei alianțe cu PSD este formarea unei coaliții, după modelul USL, cu candidat la președinție din partea PSD, cu liste comune, ca să fim clari. Da. De altfel, sunt lideri politici și din PNL și din PSD care au recunoscut, probabil au vorbit fără să ceară voie, dar au recunoscut că există acest proiect. Cu liste comune, candidat la președinție din partea PSD și candidat la prim-ministru din partea PNL, care nu va fi nimeni altul decât Claus Iohannis, care nu vrea să se pensioneze și și-a găsit probabil soluția de continuare a carierei politice la nivel înalt în proiectul de a fi prim-ministru. Spunem totuși că apropierea asta de PSD a început cumva și în mandatul dumneavoastră, greșim? Și aici nu pot să categoric. Vă dau un singur exemplu. Știu, o să-mi spuneți că aveați unele obligații față de anumite persoane și personaje din PSD pentru ceea ce s-a întâmplat la moțiunea împotriva Vioricăi Dăncilă. Dar pe de altă parte, foarte mulți membri PSD au intrat și s-au regăsit pe liste la alegerile parlamentare în perioada în care dumneavoastră erați președinte PNL. Și vă mai dau un singur exemplu, o celebră achiziție a primarului penal de la Iași, domnul Chirica, care este astăzi în PNL o piatră de moară de gâtul PNL-ului, da? Cu dosare penale, corupție, luptă cu justiția, a intrat în partid pe mâna dumneavoastră. Asta e treaba PNL-ului, nu e treaba mea. Știu, dar el a venit în partid Vă readuc aminte că Chirica și-a exprimat opțiunea pentru Partidul Național Liberal în alegerile prezidențiale în care l-a sprijinit pe Claus Iohannis. Vă readuc aminte că Chirica fusese dat afară din PSD în 2017 pentru că el a luat poziție publică împotriva ordonanței 13. Vă readuc aminte că nu i-am aprobat înscrierea lui Chirica în PNL. A fost o decizie a organizației județene care, pe baza cercetărilor sociologice pe care le-au făcut pentru a-și maximiza șansele de a câștiga alegerile și la nivelul județului și la nivelul municipiului, l-au preferat candidat pe Chirica. Da, pare cumva că iar eu nu m-am opus să recunosc. La vremea respectivă, de organizații, iar domnul Bucura, haideți să nu aruncăm nicio umbră de îndoială asupra. Adică dacă Ludovic Orban în acele vremuri ar fi spus Chirica nu intră în partid, Chirica a intrat cu toate organizațiile astea? Să nu aruncăm nicio umbră de îndoială asupra poziționării mele politice de-a lungul celor 32 de ani de carieră politică. Eu am fost anti-FSN, anti-FDSN, anti-PDSR, anti-PSD. Membrii PSD vă readuc aminte pe listele PNL. Ascultați-mă, ca să putem să dăm jos guvernul Dăncilă cu 20% în Parlament. Ați făcut niște promisiuni. A trebuit să coagulăm alte 6 grupuri politice și inclusiv a trebuit să mai convingem parlamentari individual să voteze moțiunea de cenzură și ulterior să voteze investirea guvernului. Nu este adevărat că sunt așa mulți parlamentari din... Ce parlamentari PSD au fost pe listele Partidului Național Liberal în alegerile din 6 decembrie? Acum nu să-i caut pe Google, dar cu siguranță vreo 2-3 exemple au intrat... Atât. Nu, Orban. 3 pe vremea lui. Pe de altă parte, vă pun întrebarea... Să fi lăsat guvernul Dăncilă? Numai pe baza acestui principiu? Păi parlamentarii ăia au venit și au votat împotriva PSD. Angajamentul pe care eu l-am luat față de ei că o să-i sprijin, și nu sunt decât 3 în momentul de față, a fost tocmai pentru că ei au votat împotriva PSD. Mai mult decât atât, ei au rămas alături de noi. Vă aduc aminte că înainte de alegerile locale, în august 2020, PSD a depus moțiune de cenzură. Și ca să ne apărăm împotriva moțiunii de cenzură, în mod evident a trebuit să recoagulăm toată majoritatea pentru a putea face față moțiunii de cenzură, pentru că era înainte de alegerile locale și poate dacă ar fi căzut guvernul, PSD putea câștiga alegerile locale. Și cei de acum o să ne spună că au făcut această alianță împotriva naturii pentru noi, pentru români, că erau obligații. Unde e pentru noi? E suficient să te uiți la declarațiile pe care le-a dat Iohannis, Câțu, care a făcut alianța, Rareș Bogdan și toți ceilalți lideri politici împotriva PSD. Cum să mai ai încredere în astfel de oameni care au făcut
total contrariu a ceea ce le-au promis românilor. Sondajele spun că vreo 15-17% mai au astăzi încredere în ei. Acum eu nu să zic că sondajele dețin adevărul absolut, dar astea spun. Domnul Bucura, eu v-am spus, eu am comandat sondaje, am citit sondaje la viața mea. Sondajele de opinie care sunt date publicității, în general au comanditari politici sau alți comanditari instituționali, sunt date publicității pentru a urmări anumitor scopuri partizane. Asta știm cu toții, sau instituționale. Evident. Cine de bani nu comandă muzica asta, nu trebuie crezute și nu trebuie să-ți întemeiezi nicio judecată de valoare pe baza acestor sondaje. Asta le spun oamenilor ca să nu... Făcea și PNL-ul pe vremea noastră sondaje, fac și cei de acum, Domnul fac Bucura, și cei de la PSD. eu am comandat zeci de sondaje pe care nu le-am dat publicități. Și erau tot așa, și ce apărea în public era tot așa legat de ce Eu spuneți nu mai am contrazis anumite sondaje care erau date publicității, având datele pe care noi le aveam, dar eu nu am publicat date din sondaje pentru că o formațiune politică serioasă sau o companie sau o organizație, când își comandă un sondaj de opinie, face o cercetare sociologică în care urmărește să obțină anumite informații care să-i fundamenteze direcțiile de acțiune, deciziile, programele pe care trebuie să le sprijine, nu ca să manipuleze opinia publică prezentând date false. Puteți caracteriza într-o singură frază actuala guvernare? Da, doar o frază, nu... Haos, devălmășie, lipsă de busolă, incompetență. Este o guvernare care nu are capacitatea să ia decizii, care nu face evaluări serioase, nu face analize, nu face prognoze, nu face strategii și pur și simplu ia decizii din, cum să spun, din nevoia de a avea o reacție imediată. Nu e bizară această caracterizare, ținând cont că o bună parte din actualii membri din executive au fost miniștri și în mandatul noastră, Nicolae Ciucă la apărare, Aurescu la externe, Popescu la energie sau la economie, Predoiu la justiție, Turcan nu mai este, dar a fost ministru, Lucian Bode pe perioada noastră, Marcel Boloș. Deci toate aceste Marcel Boloș a fost ministrul fondurilor europene. Deci toți acești oameni, la vremea respectivă, noastră ne-ați prezentat ca niște experți. Domnul Bucura, niște oameni care urmau să ne salveze. Ciucă este un om care poate să conducă bine Ministerul Apărării. Bun. Dacă l-ai scos de la Ministerul Apărării și îl lași fără prompter sau fără foaie citită pe domenii diferite de domeniul apărării, are mari probleme. Aurescu era bun și pe vremea noastră. Aurescu, l-am criticat eu pe Aurescu. Nu, de ce Aurescu este ministru de externe. Este ministru de externe. Dar dați-mi voie să vă spun un lucru. Știți că mai aveam Predoiu, Popescu, Bode, Boloș. Important este antrenorul, conducătorul, liderul. Într-un fel se comportă un jucător atunci când are un antrenor care nu are autoritatea asupra lui sau care nu știe să-l determine să-și atingă plenitudinea sau îl controlează. Deci nu și-au pierdut competența doar pentru că s-au dezis de dumneavoastră. Nu, și pentru că s-au trezit în poziții care nu le sunt proprii. Bode a fost ca ministru al transporturilor, un ministru foarte organizat, un ministru care a împins proiectele înainte și care, în mod evident, a avut sprijinul meu, pentru că eu știu foarte bine cu ce se mănâncă domeniul transporturilor și știu că un ministru al transporturilor nu poate să aibă rezultate dacă nu este sprijinit direct de premier. Ca ministru de interne, îl las să judece toată lumea ce rezultate și ce performanțe. Dar aici nu e vorba de asta, de niște persoane în sine care ocupă. Aici este vorba de modul în care este structurată o putere politică, un guvern, mecanisme de luarea deciziilor care nu funcționează. Realitatea este că acest guvern este depășit complet de evoluțiile din economie și din foarte multe domenii de activitate. Este pentru a doua oară când Comisia Europeană revizuiește prognoza de creștere economică în minus. De la 4,2 ultima revizuire la 2,8, iar eu vă spun că nu o să fie nici 2,8. Dacă guvernul nu se trezește și nu înțelege ce se întâmplă în sectorul construcțiilor, al investițiillar publice, ne putem trezi până în vară că vor fi sistate lucrările pe aproape toate șantierele din România. Guvernul în adormire o scurtă perioadă pentru că publicitatea ne bate la ușă și așa funcționează televiziunea. Revenim, dragii mei.
Ne-am întors, dragii mei, alături de Ludovic Orban, președinte Forța Dreptei. Domnule Ludovic Orban, ultimele două întrebări scurte până la finalul emisiunii noastre. Una este legată de o serie de legende urbane care tot circulă, legat de așa zise dosare penale, anchete făcute pe achizițiile din pandemie, în perioada în care dumneavoastră erați prim-ministru. V-a deranjat până acum vreun procuror, vreun polițist, v-au chemat, v-au întrebat pe dumneavoastră ceva? Nu, am fost invitat, întrebat, martor, niciun fel, n-ați avut nicio treabă. Nici ca martor și nici în altă calitate și vă spun că nu există niciun motiv ca să fiu invitat. Pentru că eu am fost extrem de corect, am respectat legea și tot ce s-a întâmplat în guvernare, în ceea ce mă privește pe mine, a fost în litera legii. Ca atare mă deranjează că circulă astfel de legende. Toată campania pe care am derulat-o în interiorul Partidului Național Liberal, în toată campania, adversarii mei au făcut campanie, nu-l sprijiniți pe Orban, că n-ajunge să candideze, că îl saltă DNA-ul. Așa s-a făcut deci campanie. Deci până astăzi, 3 aprilie, nimeni nu v-a pus niciun fel de întrebare, oficial vorbind. Dar nu are pe ce teme să-mi pună întrebare. Am clarificat. Domnule Orban, Forța Dreptei. Ați făcut un partid nou, pe dreapta, cum îi spune și numele, ați luat ceva membri de la PNL, dar lucrați. Da? Lucrați. Întrebarea mea este, în ultimul sondaj de opinie apăreați la 1-2%. Peste 2 ani de zile aveți vreo șansă să intrați în Parlament dacă acum aveți acest procent? Domnul Bucura, în momentul în care am luat decizia să construiesc o forță politică de centru-dreapta, eu nu am luat decizia să construiesc această forță politică ca să trec pragul electoral. Eu vreau să fiu parte la o construcție care să ofere o alternativă serioasă pentru guvernarea României, care să aibă capacitatea să câștige alegerile. Nu fac politică ca să mă aflu în treabă. Cu atât mai mult cu cât este clar că România are nevoie astăzi de o forță politică care să reprezinte mediul privat, să reprezinte întreprinzătorii, să reprezinte profesiile liberale, să reprezinte toți oamenii care trăiesc în mod cinstit din munca lor, din inițiativa lor economică, din profesia, din meseria pe care o au. Guvernarea este o competiție de pomeni și de subvenții și de promisiuni care sunt acordate de niște partide care n-au grijă decât față de clientela lor politică și economică. Este nevoie de o abordare total schimbată, debarasată de populism, debarasată de, cum să spun, de obsesia asta pentru zona publică, de obsesia asta de atragerea primarilor care sunt mari colectori de voturi, în special a primarilor de comune, de obsesia asta de a transmite mesaje că noi dăm, noi... În realitate, un om trăiește mai bine atunci când muncește mai mult, când își îmbunătățește pregătirea, când are capacitatea de a putea să își găsească un loc de muncă potrivit pregătirii sale. Și totuși, românii, după experiența celor 32 de ani, se lasă greu convinși. Dacă cei 2 ani până la alegeri nu vă vor da posibilitatea să convingeți 5% pentru a intra în Parlament, ce faceți? O luați pe urmele lui Victor Ponta? Nu am această emoție. Vă rog să nu mă comparați pe mine cu alții care au demarat astfel de proiecte. A fost un premier al României, a creat un partid, să nu mă comparați pe mine cu alți oameni care au construit proiecte. Eu am luat decizia să plec dintr-un partid cu inima cernită, pentru că acel partid nu mai reprezintă ideile, valorile, principiile pe care trebuia să le reprezinte. Acel partid care trebuia să fie polul de dreapta din România, care să asigure echilibru și capacitatea de a împiedica accesul la guvernarea acestui partid toxic pentru România, care este PSD. Am luat decizia pentru că este o necesitate politică această construcție pentru România, care să ofere cu adevărat dreptul la o reprezentare corectă pentru toți oamenii care stau departe de politică. Eu mă adresez nu numai alegătorilor liberali, eu mă adresez și oamenilor de calitate, oamenilor care au făcut ceva în viața lor, oamenilor care au pus pe picioare o afacere, care au o carieră, care au o meserie pe care și-o pot exercita, că stăpânesc bine un domeniu și care au stat deoparte. România este condusă așa cum este condusă astăzi și
Se vede în sondaje că 80% din români consideră că România se îndreaptă într-o direcție greșită, pentru că oamenii buni au stat deoparte și au lăsat pe impostori, i-au lăsat pe mediocri, i-au lăsat pe oamenii care n-au avut capacitatea să se realizeze prin propriile forțe, să intre în politică, să ajungă din păcate, la decizia oamenii publică. dezamăgiți stau și acasă, domnule Ludovic. Nu o să stea acasă, asta și-au dorit întotdeauna cei care au avut proiecte de dominație să vină la vot numai electoratul clientelar, iar oamenii care votează cu mintea lor, oamenii care votează liber să nu se implice în politică și să nu participe la vot. 2 ani de zile să-i convingeți, dragii mei, eu cred că v-am convins că direcția în care ne îndreptăm, cel puțin acum, nu e grozavă, să sperăm că vor veni și vremuri mai bune. Aceasta a fost ediția Selectiv din această duminică. Vă așteptăm duminica viitoare, rămâneți alături de B1 TV. O seară bună, dragii mei!